La Cluj-Napoca să pure sau la Pusă? Cel mai mare vot. L-a pus ca prim-ministru, să aibă grijă de asta. Pe 3 martie, Adrian Năsta se va afla cât timp trebuie să mai petreacă după gratii. Avocații cer ca cele peste 200 de zile pe care fostul premier le-a stat deja după gratii să fie scăzute din pedeapsa finală. A fost vorba de un termen tehnic. Trebuie să vină hotărârile din al doilea dosar și întregul dosar la... Am solicitat să fie întregul dosar ca să existe toate elementele după care judecătorul poate să se pronunțe cu privire la cererea de contopire. Credeți că de data aceasta se va motiva mai repede? Nu știu, sperăm. Alături în sala de judecată i-a fost fiul cel mare, care asemenea fostului premier și-a lăsat barbă. Năstase a cerut fiului său să-i aducă o fotografie cu familia. Nu știu, o formă de solidarizare cu tatăl meu. Și-a lăsat barba, e o formă de protest față de situația cu care se confruntă. Poate sunt mai multe lucruri care l-au determinat. De la proces a lipsit însă Dana Năstase, condamnată și în dosarul Zambaccian la 3 ani de închisoare cu suspendare. Mama mea a preferat să nu vină și să nu îl vadă astăzi în sala de judecată și a preferat să mergem și să ne întâlnim cu tata la vizită. Aveți speranțe să-l vedeți până la sfârșitul anului acasă? Ne dorim lucrul ăsta, o să vedem. Cât privește aplicarea noului cod în cazul lui Năstase? Pe instituțiile de drept material se va aplica în această situație codul vechi. În ceea ce este procedura, ați văzut și dumneavoastră, deja instanța a vorbit de codul nou.